Lăudat să fie Domnul nostru Iisus Hristos. Astăzi Dumnezeu a îngăduit încă o dată să-ți vorbească. Și văd că Dumnezeu vorbește clar. De aceea, cu ajutorul lui Dumnezeu, aș vrea să citesc ceva din Sfânta Scriptură. Iată ce spune cuvântul lui Dumnezeu. O, Doamne, cât de bun ești Tu! Îți mulțumim, Doamne, că Te-ai îndurat de noi și că ai îngăduit, ai permis ca și în cetatea noastră să se deschidă un locaș de închinare. Îți mulțumim, Doamne, pentru îndurările Tale. Aș vrea cu ajutorul lui Dumnezeu să citesc câteva versete din Sfânta Biblie. În Matei, capitolul 23, de la versetul 37. Voi știți că Domnul Iisus Hristos, cât a fost pe pământ, avea un singur plan și planul lui era să meargă din cetate în cetate și să predice Evanghelia. Și pe când predica Domnul nostru Iisus Hristos, Biblia spune că mulțimi de oameni venea și îl urma, pentru că a văzut în Domnul Iisus Hristos minuni mari, cum nimeni n-a mai făcut vreodată. Și oamenii rămâneau impresionați cum un om atât de bun are atâta putere peste boli, peste moarte și face minuni mari. Și se gândea în inimile lor și zicea, să face să-L urmez pe acest Iisus. Să face, să merită să-L urmez pe acest Iisus. Dacă totuși are puterea peste toate lucrurile, de ce să nu-L urmez? Așa că oamenii îl urmau cu mile. Dar erau mulți oameni care stăteau nepăsători, cum și astăzi, la fel, stau nepăsători. Și Domnul Iisus Hristos, când a văzut că oamenii, unii îl urma, iar alții nu-L urma și rămânea tot cu ale lor, a avut Iisus un cuvânt. Și voi citi cuvintele pe care le-a spus Domnul Iisus Hristos. Și spune Domnul Iisus Hristos în Matei, capitolul 23, de la versetul 37. Spune Iisus așa: Ierusalime, Ierusalime, care omori pe proroci și ucis cu pietre pe cei trimiși la tine. Și spune Iisus mai departe: de câte ori am vrut să strâng pe copiii tăi, cum îi strâng găina puii sub aripi și n-ați vrut. De câte ori am vrut, Ierusalime, să-ți strâng copiii cum îi strânge cloșca puii. Nu știu dacă voi ați văzut, eu am văzut, nu credeam așa ceva, am văzut cum o găină, cum își apără puii ei. Și este o găină neputincioasă așa, dorește să-și apere puii ei, să nu care cumva li se întâmple ceva. Și am văzut când se apropie cineva de pui, are tendința așa să-și apere proprietatea, pentru că ea zice, e copiii mei. De aceea Domnul Iisus Hristos vorbea oamenilor pe înțelesul lor. Cum putea ei să înțeleagă mai bine? Când se întâlnea cu oameni de la țară, le vorbea despre sămânță, despre pământ. Când se întâlnea cu oameni bogați, le vorbea despre bijuterii. Făcea Domnul Iisus Hristos cum știa El că este mai bine pentru ei ca să înțeleagă. Dar iată că le spune la oamenii aceștia, la Ierusalim, la cetatea Ierusalim, la fiecare om. Și le spune Iisus cu un glas dureros, cu un glas blând, cu dragoste. Și le spune: omule, omule, de câte ori am vrut să strâng familia ta, copiii tăi, cum îi strânge o găină, o cloșcă puii, și n-ați vrut. De câte ori am trimis în familia voastră pe cineva să vă vorbească, de câte ori v-am chemat și n-ați vrut. Ce credeți, oamenii aceia au făcut bine? O mare greșeală. O mare greșeală. Cel care vrea să te strângă după masa aceasta, în seara aceasta, este Fiul lui Dumnezeu. De ce vrea să te strângă pe tine și copiii tăi? Ca să te protejeze de uneltirile care vrăjmașul le ridică împotriva ta. Vrăjmașul, diavolul, ispititorul, de cu dimineața până seara și de cu seara până dimineața caută să distrugă oameni, familii. Înțelege, omule, că dacă tu nu vii la adunare, în după masa aceasta, în seara aceasta, a decis Dumnezeu să vină în căutarea ta.
A decis Iisus Hristos să-ți trimită niște ucenici și să-ți mai vorbească. Că își vrea și astăzi să te strângă cum îți strânge cloșca pui. Într-o împrejurare spune cuvântul lui Dumnezeu că Iisus Hristos, așa cum El mergea și predica Evanghelia, și fiindcă știa Iisus că vremea Lui se apropie să fie arestat de preoți, de ostașii din vremea aceea, spune cuvântul lui Dumnezeu că în momentul în care i s-a apropiat vremea, El s-a îndreptat către Ierusalim, pentru că acolo trebuia să fie omorât, așa cum spunea fratele nostru Narcis. Acolo și-a vărsat sângele pentru tine și pentru mine. Apropo, știi că Iisus a fost bătut cu biciu? Știi că Iisus o noapte întreagă a fost chinuit și bătut? Știi că lui Iisus i s-a smuls barba în noaptea aceea? Știi că a fost bătut de niște romani cu un bici, fără milă? Știi că niște romani l-a bătut pe Iisus până la sânge? Și toate lucrurile acestea pentru tine și pentru mine. Și cel mai rău lucru este din partea noastră, că cu toate că știm aceste lucruri, totuși ne socotim, neglijăm, nu ne interesează jertfa lui Iisus. Ne mulțumim doar de sărbători. Ne-am obișnuit doar să sărbătorim, sărbători peste sărbători. Nimic de a pune în practică legea lui Dumnezeu, cuvântul lui Dumnezeu. Nimic de a prețui jertfa lui Hristos. Omule, știi că tu ești trecător, că într-o zi se va sfârși viața ta pe pământul acesta. Acum te crezi puternic, sănătos, tânăr. Nu uita, într-o zi se va sfârși viața ta, așa cum se va sfârși și viața mea. Și așa cum s-a sfârșit viața multor oameni. Cei mai puternici oameni, cei mai bogați oameni n-a putut să se împotrivească în ziua morții. Într-o zi vei pleca după pământul acesta. Și ce este cel mai interesant este că drumul acesta este doar dus. Tu nu te vei mai întoarce niciodată cât va ține pământul acesta. Și ceea ce va conta în momentul în care vei închide ochii, nu va conta dacă ai fost bogat sau sărac, dacă ai fost cunoscut sau dacă ai fost un om de jos. Va conta decât un singur lucru. Ai fost tu ucenicul lui Iisus? Ai fost tu ucenica lui Iisus? L-ai urmat tu pe Dumnezeu? Ai căutat tu să împlinești cuvântul lui Dumnezeu? Sau ai stat nepăsător? Iată ce spune Domnul Iisus Hristos după 3 ani și jumătate de predicarea Evangheliei. Acest Iisus, bun și milos, în această dupămasă, în această seară, vine să vă vorbească și vouă. Și spune Domnul Iisus Hristos un cuvânt aici. După ce a predicat timp de 3 ani și jumătate și a făcut minuni cum nimeni n-a mai făcut vreodată, era timpul să fie răstignit. Știa Iisus că i-a venit vremea să fie răstignit. Și s-a întors cu fața către Ierusalim. Și acum spune cuvântul lui Dumnezeu că în momentul în care s-a apropiat, Luca, capitolul 19, de la versetul 41, când s-a apropiat de cetate și a văzut-o, Iisus a plâns pentru ea și a zis: dacă ai fi cunoscut și tu măcar în această zi lucrurile care puteau să-ți dea pacea, dar acum ele sunt ascunse de ochii tăi. Vor veni peste tine zile când vrăjmașii tăi te vor înconjura cu șanțuri, te vor împresura și te vor strânge din toate părțile și te vor face una cu pământul pe tine și pe copiii tăi din mijlocul tău. Și nu va lăsa în tine piatră pe piatră, pentru că n-ai cunoscut vremea când ai fost cercetată. O, Doamne, cât de bun ești Tu, Doamne, cu noi! Cât de bun este Dumnezeu! Am citit mai devreme niște cuvinte care Iisus Hristos spunea: de câte ori am vrut să strâng copiii tăi pe tine și pe copiii tăi, cum îți strânge cloșca puii și n-ați vrut. Îl vedem pe Iisus cu o dorință de a mântui familiile, oamenii. Îl vedem pe Iisus cu o dorință de a strânge oamenii sub protecția Lui. Și oamenii nu vroia. Și așa cum nu vroia atunci, nu vrea nici acum. Și dovada este, să vede, cum și voi bine știți,
oamenii care îl neglijează pe Dumnezeu. Suferea Iisus. Le spunea Iisus: de câte ori am vrut să vă strâng cum îi strânge găina puii și n-ați vrut. Acum încă o dată îl vedem pe Iisus. Și acum Iisus cu lacrimi, plângând, are Iisus niște cuvinte și spune Iisus: Ierusalime, Ierusalime, o, Doamne, ai milă de noi. O, Doamne, îndură-te de noi în această zi. Fă, Doamne, să înțeleagă în această zi oamenii aceștia că dorința Ta, Iisuse, este să-i acoperi, să-i ții sub protecția Ta. Apropo, știi de ce vrea Iisus să te strângă cum îi strânge găina puii? Știi de ce vrea Iisus să vii la El? Pentru că știe că vrăjmașul plănuiește să te distrugă. De aceea pe Iisus îl vedem acum aici plângând și zice: Ierusalime, Ierusalime, dacă ai fi cunoscut vremea cercetării, dar acum lucrurile acestea sunt ascunse de ochii tăi. Și cel mai dureros lucru era pentru Iisus și plângând cu lacrimi spunea, știa Iisus și spune Iisus: vor veni zile peste tine când vrăjmașul, diavolul, te vor înconjura din toate părțile și te vor face una cu pământul pe tine și pe copiii tăi. Știa Iisus că familiile acelea de oameni, părinții, tata, mama, copiii, știa Iisus că stă nepăsător de El. De aceea Iisus le-a zis: vor veni zile când vrăjmașul te va înconjura din toate părțile și te va face una cu pământul pe tine și pe copiii tăi. Știa Iisus lucrul acesta, spunea Iisus, zicea Iisus cu durere: când va veni vrăjmașul, nu mă vei avea ca ocrotitor, nu mă vei avea ca apărător. N-ai cunoscut vremea cercetării, de atâtea ori ți-am vorbit, de atâtea ori am vrut să te strâng cum îi strânge cloșca puii și n-ai vrut. De aceea Iisus spunea plângând. Noi obișnuim de suferință, de probleme, de necazuri. Iisus nu plângea de suferință, de necazuri. Știți de ce plângea Iisus? Plângea Iisus, Fiul lui Dumnezeu, că va veni vrăjmașul peste ei și îi va nimici și nu-l va avea pe el ca ocrotitor. De aceea, în această seară, în această dupămasă, te îndemn în numele lui Iisus. Lasă-L pe Iisus să te strângă cum îi strânge cloșca puii. Ascultă că Iisus te cercetează în această seară, îți vorbește. Vino la El, nu uita. Așa cum spunea fratele Narcis, în Vale acolo avem un locaș de închinare. Vino, programul este joia și duminica la ora 18:30, 6:30 seara, după masa. Vă așteptăm cu drag, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Fratele nostru va lăuda pe Domnul cu o cântare. Iar dacă tu ai înțeles ceva în după masa aceasta, te invităm să vii înaintea lui Dumnezeu, să-ți predai viața în mâna lui Iisus. Dacă ai înțeles că fără Iisus ești în pericol, te așteptăm. Lasă-L pe Iisus să te strângă cum îi strânge cloșca puii. Predă-ți viața în mâna lui Iisus, predă-ți copiii, familia în mâna lui Iisus, că numai în mâna Lui ești în siguranță. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Fratele va lăuda pe Dumnezeu. O, Doamne, n-am durerea cui să-i spun,